Doctor Copil. Ținu minte de la conferință. Domnule prim-ministru, faceți ceva pentru români, dați-vă demisia! Faceți ceva pentru comunitatea română, dați-vă demisia! Dați-vă demisia! Ne-ați furat! Ne-ați mințit! Demisia! Demisia! Ne-ați făcut ceva! Demisia! Bien, de afară. Atunci, dumneavoastră, de ce ați venit să faceți politică aici? De afară, oameni. Ce ați făcut pentru noi atâta timp? De afară. Ce ați făcut pentru noi atâta timp? Ați venit să dați 700.000 de euro pentru o biserică și ați furat milioane. Nu, am venit pentru asta să ne... Să ne spunem ce ne doare, că nu sunt... Care Ponta? Uite, ăla nu se cunoaște. Urmașul Iliescu e acolo. Ăla e, urmașul Iliescu acolo, da e. Vorbiți-ne ceva, să ne încurajați. Vrem să muncim acasă, nu aici în Spania. Vrem să muncim. 1 milion de posturi de muncă, care sunt, domnule Ponta? 1 milion de posturi. 1 milion de posturi ne-ați promis. Unde sunt 1 milion de posturi? Nu avem de muncă, nu avem de muncă. Ne-ați mințit, vrem demisia, dacă vreți să vă dați demisia. Demisia! Dați-vă demisia, domnule prim-ministru! Demisia! Nu, dacă vă dați demisia, e singurul lucru care îl puteți face. Vă mulțumim mult, vă mulțumim mult de tot, să vă dați demisia. 17.000 de muncă luna asta în România. Fratele meu e șomer, cum puteți să ziceți că 17... Sunt o groază de șomeri. Ce pregătire avem? Avem locuri de muncă. Cum puteți să mințiți în halul ăsta? Cum puteți să mințiți în halul ăsta? Cum puteți să mințiți? Demisia vrem! Sunteți mincinoși! Hoților sunteți! Da! Așa trebuie să facă toți în țară, toți așa trebuie să facă. Dar cu ce? Pentru ce? Dați locuri de muncă! Da, am venit aici să muncim în Spania, vrem să muncim în România, nu în Spania. Suntem sclavei, suntem Da. Da. să fim alături de familie. Da, dați-le pe post, dați-le pe post. Să dea de muncă, să dea de muncă. Nu aplauzele, că nu vrem. Au furat, asta au făcut.